ca și an, cum am spus pe de-a Traian. La mulți ani cu sănătate, să vă dea, domnule tate, la mulți ani să trăiți, să fiți fericiți. Hăi, săcea! Nu venim cu gând rău, ci vă aducem pe Dumnezeu. Noul an să vi-l vestim, azi când cel vechi îl sfârșim. De bune să vă dea Dumnezeu din mila sa. Hăi, săcea! Noul an care ați venit, nu știm dacă fi fericit, dar prin anii ce au trecut, nu mai bătrân v-ați făcut, mâine poate cine știe, vorbitor să ne știe. Mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. Cât de vreme și feriți, vă loviți pe voi părinți, dar pe toate le-ați răbdat. Domnul Sfânt v-a ajutat, ne-ați crescut rugar de neam, ca să vă urăm la geam. Hăi, săcea! Să vă duceți, dragi părinți, cu anii de suferiți, noi rămânem după voi, lângă cum și lângă voi, să vă pomenim oricând cât vom trăi pe pământ. Mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți! Nu mai este încă altă noapte sfântă ca aceasta, noi urăm pentru colaci, nu închinăm pentru pitaci, și păstrăm obiceiuri bune de pe vremurile străbune. Hăi, săcea! Am venit ca fiecare să vă facem o urare din străbuni pe cei au fost oameni buni și au păstrat cu sufletire obiceiuri de iubire. Mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți! Bucurelul Mititel, rostițele de fier, trag băieți cu toți la el. Bucurel cu 6 boi, cei dinainte cu coanele frânte, cei de la mijloc cu stele de bușeu, cei de la roată cu coanele în polcă. Hăi, săcea! De urat la mai urat, dar adică un serat, pe la curțile nevoaste, departe de casele noastre, că suntem înfrigurați și cu daruri încărcați. Hăi, săcea! Noi suntem de prin Bacău, de pe muntele Ceaflău, unde frazile amintesc obiceiul creștinesc. Mulți ani fericiți, mulți ani să trăiți! Busuioc verde pe masă, rămâi gardă sănătoasă, am onoare să așteptați să vă fie înverșigat, că cu greu și cu porumb dărui de Domnul Sfânt. Hăi, săcea! Busuioc verde și pe jos, rămâneți toți sănătoși, ca să vă fie plină de acelor lumină, ziua Sfântului Vasile, să vă fie toți spre bine, mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți! La mulți ani!